Ceau, sunt Marlen, fata Oanei de la Săvuri Urbane. Iar astăzi vom coace vinete împreună, în casă. Deci nu încingem grătarele, din păcate. Spun din păcate pentru că aceea este, în general, cea mai bună metodă. Le vom face pe aragaz, pe plită, într-o tavă veche, în niciun caz la cuptor. Apoi, când ajungeți în punctul ăsta în care au fost deja coapte, răcorite, curățate, iar acum în fază de scurge, pe aceea veți putea face 1.000.000 de chestii cu ele, așa că haideți să vedem. Pentru vinete coapte avem nevoie de, așa ca și la ardei, vinete și coapte. Avem aici cam 4 kg de vinete. 4 kg 600. Aproape Vreau 5. să vedem randamentul, cu cât rămânem după cocere, scurgere și așa mai departe. Și tot procesul. Curățarea. Vinetele, cel mai bine e să fie cât mai negre, să nu fie nici foarte lemnoase, dar oricum e o loterie și să fie mari. Da, că Clar. să nu rămâi cu nimica. Așa că haideți să le punem unde? Pe grill. Aici grill. e un grill din ăsta tip placă. Prima opțiune pe care o recomand este grătar în aer liber cu jar, fie el jar de cărbun, fie de lemne, dacă aveți posibilitatea. Grătar electric iar, placa asta tip grill și ultima opțiune pe care o accept este cea de cocere pe placă așezată pe ochiul de aragaz sau pe tavă, cum am eu, că eu folosesc tăvi mari. În niciun caz nu coacem vinete la cuptor, ies mizerabile. Se fac maro, se umflă ca baloanele, sunt moi, fierte, n-au gust de vânătă coaptă. Pierdere de material și de vreme. Am pus prima rundă, Cam iar 10 acum minute așteptăm. durează, să știi. Dacă îți pui timer, cam la 10 minute, la dimensiunile astea, 8 minute, 10 minute trebuie întoarsă. Pe 3 părți sau pe 4 părți, depinde de cât îți de mari. Da. Cu restul mergem pe aragaz, pe o tavă mare. Bun, revenim. S-au copt și vinetele, iar ca să le scoatem am pregătit o De tavă. unde știm că scoapte? Ca o coajă acum. Tare, s-o fă carbonizat, aia e, Da. să fie moale numai. Arsă, arsură. Și Și le-am am- întors pe toate părțile și am văzut că pe unele le-ai pus și în picioare. Foarte bine să se facă și la burtică. Da. Și acum le Scoatem scoatem. cu grijă într-o tavă, pus așa să fie totuși plan înclinat, corițele în sus ca să se scurgă apa din le ele. lăsăm la răcorit. Și acum ai mitul, că vai că trebuie curățate fierbinți. Nu e adevărat. Ele nu devin negre dacă se răcesc. De multe ori am copt așa 40 de kg de vinete și jumate le-am curățat azi și jumate a doua zi. N-au fix nimic. Totul e să nu stea în zeama lor proprie. Pe aia a doua trage-o mai sus un pic din tavă. Știi, să aibă așa, toate să fie pe bordură, să curgă zămălăul din ele în tavă. Acum, în general, eu le las cam jumătate de oră. Să fie caldă, dar nu fierbinți, că nu vreau să mă ard la degete. Și acum o să vedem și celelalte vinete care se coc în tavă pe aragaz direct. Și de ce e bine să ai tavă, că nu curge zeama din ele pe ochiul aragazului. Acum, după ce s-au răcorit vinetele, le-am lăsat să și scurgă, din câte se vede, au băltit bine. Pe plan Ambele, înclinat. Da, pe că plan altfel înclinat, că altfel stau în e propria degeaba. zeamă și nu vremea aia amară zeamă. Iar pentru a le curăța am pregătit următoarele chestii. O sită încăpătoare, de preferat de plastic, pentru că altfel se negresc ele, pentru că ar trebui inox, ceea ce cuțitul e ok și lingura, fiindcă Sunt inoxidabile, da, Da. dar sitele de obicei sunt din alea care nu prea sunt inox. Dar oricum ne trebuie una mare, o strecurătoare, exact cum e acolo. și un bol cu niște apă Rece. rece ca să ne curățăm din când în când. Așa, și un Încep tocător, și o lingură, și un cuțit, că o să vedem mai multe tehnici Da. de curățare. Și să începem cu prima metodă de curățare, care luăm vânăta și pur și simplu O ținem de codiță, ținem de codiță și lucrăm mare parte deasupra tăvii aici. exact, ca să curgă zeamă ce mai curge. Și Și ne mai clătim ajungem buricele degetelor în apă. Da. Sub nicio formă nu trecem vânăta prin jet de apă. Nici în timpul curățării, nici după, că îi luăm tot gustul și toată aroma și o umplem de apă. De-abia ne-am chinuit să scăpăm de lichid. Deci nu avem ce căuta. Uite, unde ai așa, dacă e pulpă, o pui pe tocător și mai iei cu dosul cuțitului. Dacă simți că mai poți râșcâi sau cu lingura, știi? O lași deoparte, mergi mai departe Da. cu curățatul. Din aproape în aproape. Și vezi ce bine că nu-s fierbinți. Au trecut 2-3 ore de când ne-am copt, n-au fix nimic. Dacă e să fie negre oricum. Nu se negresc pentru că au stat. Punem în sită. Cât mai sus să salvezi cât mai mult din pulpă. Și dacă mai rămâne, mai lăsăm. scobești cu cuțitul. Da. Uite cum fac eu așa.
Mai scoți pulpă de aici, foarte bună. Mă mai pigulești, știi tu, pe unde mai vezi puncte negre, dar mie îmi plac, eu n-am nicio problemă cu punctișoarele de coajă carbonizată, că ele așa gust bun dau de numai. Iar n-am niciun fel de manie cu pigulitul lor. O altă metodă este luăm vânăta, o punem pe cârpător și o tăiem cumva... O despicăm. Da, o despicăm în T, ca să putem desface și să scoatem ce este în ea cu o lingură. E o metodă foarte elegantă așa. Și o aplic de obicei când mi se rup cozile. Știi că se întâmplă că e foarte fierbinte vânăta și se desprinde coada și mai de ce să o ții. Și atunci Trebuie să faci trebuie cumva. să îi scoți miezul așa, cu lingura. Așa, curățăm pe mână. Și apoi, cu grijă, să nu prindem și cu coaja. El e cum vine. Și mai revii odată. Da, și punem în... El nu iese tot dintr-o bucată, bineînțeles. Și curățăm foarte bine cu lingura. Și sus la cotor, după aia insistăm un pic. Bucățile care deja se rup, transferăm în bol ca să avem loc. Ce le punem în sită? Că trebuie să mai stea să se scurgă de zeamă încă o oră jumate, cel puțin. Trebuie să fie bine scurse, pentru că vânăta reține foarte multă apă. Care ea în structura ei apă și nu ne ajută nici la conservat, nici la salată de vinete. Nu ne trebuie apa aia. Bun, și așa se coc vinetele. Acum le lăsăm la scurs, pentru că deja încă lasă destul de multă apă și trebuie să stea încă cel puțin o oră, după care putem trece la prepararea lor sau da, puteți face orice doriți cu ele. Din cât de mari au fost și cât au tras la cântar la început, am rămas cu sub jumătate, pentru că s-au și scurs, mai ales cum s-au și copt, a ieșit foarte multă apă din ele, dar totuși avem o cantitate destul de bună de a face multe chestii. Că nu uitați să vă abonați, like, un share, un comentariu. Lăsați-ne în comentarii ce ați face cu aceste vinete și să ne revedem cu bine!